Nu mai este niciun secret pentru nimeni că aproape 1500 de angajați ai complexului energetic Hunedoara, aflați în prezent în preaviz, vor fi puși pe liber în următoarele zile, ca urmare a cererilor de disponibilizare voluntară. În acest sens, cei de la Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă Hunedoara continuă acțiunile specifice privind acordarea serviciilor de preconcediere, cu mențiunea că în jur de 300 de persoane din cele menționate mai sus nu vor beneficia de acestea, întrucât îndeplinesc condițiile de pensionare. Noutatea este că minerii vor fi disponibilizați cu câteva zile mai repede decât energeticienii. Termocentrala de la Mintia, urmând a-și înceta activitatea oficial în data de 28 iulie, după ce din martie nu a mai produs și livrat agent termic, iar din mai este în conservare. În aceste momente suntem în perioada de preaviz. Echipele AJFM Hunedoara se deplasează la locațiile CEH și la mine și la Mintia pentru a acorda serviciile de preconcediere conform legii tuturor persoanelor aflate în preaviz. 27 este prima zi de șomaj la noi, la Mintia, iar pentru CEH 23. În ceea ce privește minerii și energeticienii de la Paroșeni, rămași în complexul energetic Hunedoara, aceștia își vor păstra locurile de muncă. Închiderea acestor entități din Valea Jiului fiind prevăzută, conform acordurilor României cu Uniunea Europeană, în care țara noastră este membră, până în anul 2032. Persoanele disponibilizate de la complexul energetic Hunedoara, care au minim 3 ani vechime în complex, vor primi plăți compensatorii în valoare de 9.000 de euro net, iar cei care nu îndeplinesc această condiție, fiind vorba de mai puțin de 100 de oameni, vor beneficia doar de ajutorul de șomaj pe o perioadă de 12 luni. Disponibilizații care au mai mult de 3 ani vechime în complex vor intra și ei în șomaj pentru un an, dar în paralel vor beneficia și de venituri de completare de circa 3.200 de lei pe lună. Aceste venituri se acordă pe o perioadă de 2 ani pentru energeticieni și 4 ani pentru mineri, iar în primele 12 luni se cumulează cu ajutorul de șomaj. Ar mai fi de menționat că pentru a beneficia de măsurile de protecție socială, persoanele disponibilizate nu trebuie să aibă alte venituri la data încetării contractului de muncă, cei de la AJFM Hunedoara urmând a primi aceste date de la finanțele publice.